ziua! Eu sunt președinte Pileala Albă, numele meu Muntean, Rus Ioan, semnele meu Muntean. Eu acum vreau să spun câteva cuvinte legate de concurs, care va avea loc în data 20 iulie, ora 14. Acest concurs la Alba Iulie se numește Concurs Național cu mască, fără mască. Ce înseamnă acest concurs? Mască, fără mască. Fiecare pileală, fiecare an, la început, ianuarie, februarie, martie, carnaval. Pileală, carnaval, concurs, patru, concurent. Locul. Alba organiza anul național, mască fără mască. Asta înseamnă acest concurs. Eu ceea ce doresc vouă, trebuie să participați cât mai mult concurent, pentru că este foarte important imaginea surților din România. Pentru că la Alba Iulie, acest concurs, o persoană, un pileală, care membru, fără membru, orice persoană poate vine la bine. Pentru că există altă zonă istorice vechi, foarte frumos, aproape tot, Alba Turda, 60 km, Talina Turda. Avem primul sat din Europa. Dau exemplu. Anul trecut, Alba la concurs și mister, Pileala Pitești, autocar și 10 persoane. Ieri după asta, duminică dimineață, și am făcut dimineața, a turda vizită înapoi, după amiază, spectacol, limbaură, pleca, dar adun un exemplu foarte bun. Și la veci celelalte pileale. Unul bine pot organiza autografii, altul nu pot. Bine grupuri individual. Îi doresc bine grupuri individual. Anul de Pileala Albă, Cazar Hotel, Ubra Hotel sau Ostii, Gara, Autobuz 3, Stade Adreal, Casa de Cultură, Studenților, alte noutăți, interesanți pentru surți, spectacol sfârșit de ora 1, la Pileala, este de dimineața ora 7, duminică, grupul Pileala este de ora 7, alte persoane tot dimineața, la 10 și la sau ora ce dorește. Numirea lui Oașe, membru și fără membru, pentru o întâlnire